Deci să-l trebuie, beți! Bine v-am găsit la un nou vlog. Acest vlog a fost înregistrat acum 2-3 ani. Deci să nu râdeți de vocea mea. Sau să nu râdeți de mine că eram autist. Sau că -s. Cringe guy is that you. Hello guys, it's your boy Cringe Guy from Romania. Oh no. Ia câte camere sunt. Fuck up, Martin, you fat fuck. Așa. Ai costum. Uite-te la tipul ăla, ce față are. Care e? Hai să dăm cu piatră de părere și pic. Pipi pupu. Hey yo, pipi pupu check. Pipi pupu. Lasă modul ăsta QR are. LOL are 500 de euro. Uite ce beach. Făcute din taste. Uite un detaliu. Why would he do that? Legit. Asta e o casă drogată. Uitați ce stoned arată ochii ăia. Oh my god. Vedeți ce văd și eu? Carambit. What are you doing? Competitorii mei. Porumbel, porumbel, porumbel. Aici e ca în Manhattan. Aubi. El crede că dacă dai pe un joc să dispară Și Los Angeles rip-off. Sunt destul de sigur că aici trebuie să fie și Shelly, 100%. Sau poate și Cringe Guy, că... Ok. Salut! Oh my god, ăsta e Vinewood.